preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita Doamna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții pomenindu-o, pe noi înșine și unul pe altul și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Sfătate te-ai de Dumnezeu insuflate într-o înfrânare și poftele trupului tău le-ai înăbușit. Doamne, Doamne, caută din cere și vezi și cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta. S-a arătat din cer un semn mare, o femeie înveșmântată cu soarele și luna era sub picioarele ei și pe cap purta cunună din 12 stele. Și stăteau lângă crucea lui Iisus mama lui și sora mamei lui, Maria lui Cleopa și Maria Magdalena. Deci Iisus, văzând pe mama sa și pe ucenicul pe care îl iubea, stând alături, a zis mamei sale: Femeie, iată fiul tău. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Ale tale, dintr-o ale tale, ție ți-aducem de toate și pentru toate. O Măicuță Sfântă, te rugăm fierbinte să ne asculți de-a pururi marea rugăminte. Maică Sfântă, Mama Fiului lui Dumnezeu, lacrimile tale sub crucea Fiului tău Mântuitor și lacrimile tale din Sfintele icoane nu doar că ne spală, cum își spală mamele fiii cu iubire, ci lacrimile tale ne renasc și fac din noi fii adoptivi ai lui Dumnezeu ce ne este Tată, Tatăl nostru.